Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată și bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 februarie. Această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion. Trebuie să vă readuc aminte, ca de fiecare dată, că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mult mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu uitați, tarotul nu obligă, nu condamnă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce voi simțiți că vă ajută, că rezonează cu sufletul vostru. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar pentru cei care sunteți poate pentru prima dată pe acest canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că această lectură v-a adus claritate, v-a adus liniște interioară, v-a adus o anumită ghidare, atunci, dragilor, vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, nu costă bănuți, singurul lucru necesar este decât dorința voastră. Și haideți să vedem acum ce este important de știut pentru dragii mei și dragele mele din Scorpion în săptămâna 16-22 februarie. Să vedem. Mai încercăm o dată. Așa, da. Bun. Să vedem. Interesant, foarte interesant. Dragilor, să știți că această săptămână vine cu o energie puternică, orică în mare parte. Și aici trebuie să fac o mică specificație. Pentru cei care vă doriți copii, pentru cei care poate v-ați străduit de-a lungul timpului să aveți un copilaș. Mie, aceste două cărți, lucru principal, îmi spun că această săptămână ci că ar fi benefică, foarte benefică, pentru procreare, pentru fertilitate și avem senzualitatea divinului sau senzualitatea divină care vă poate ajuta ca acest lucru să devină realitate. Asta în prima fază, e adevărat, nu este pentru toată lumea, dar pentru cei care se regăsesc. Acum, per general așa, cele două cărți îmi vorbesc despre a avea tot ceea ce vă trebuie pentru a începe un nou proiect, un nou plan sau, de ce nu, o nouă relație. Se pune foarte mult accent pe dragoste, pe intimitate, pe iubire, pe pasiune. Dat fiind și faptul că avem această senzualitate divină, ne vorbește de a avea momente intime super plăcute cu o persoană pe care voi o iubiți sau poate o mai multă intimitate în relația voastră. Cumva sunteți mult mai conectați cu propriul vostru corp, cu necesitățile propriului corp, dar în același timp și cu libertatea asta de a alege cu cine vrei să fii, cu cine îți dorești să fii. Sunt într-adevăr, trebuie să vă spun că accentul se pune foarte mult pe viața voastră intimă, pe viața voastră sentimentală, pe relațiile voastre emoționale.
Dat fiind că avem și numărul 22, care este un număr maestru și care este acel constructor, da? Supranumit maestrul constructor. De ce? Pentru că anumite vise pe care voi le-ați manifestat e posibil să devină și realitate și în mare parte pe acest plan al vieții sentimentale. De asemenea, numărul 22 îmi vorbește, lăsând la o parte mesajele individuale, dar numărul 22 îmi vorbește de construcția de proiecte la scară mare, de acea abilitate pe care voi o aveți de a vă duce visele și obiectivele la realitate. Sunteți probabil mult mai strategi, mult mai rezistenți și chiar puteți da dovadă în această săptămână și de o generozitate care îi va impresiona pe mulți din jurul vostru. Cred că punctul vostru debil în această săptămână este chiar emoția. Paradoxal, nu? Și lucrul ăsta e posibil să vă aducă pentru unii, nu pentru toată lumea, anumite conflicte afective. De aceea este necesar totuși un echilibru, chiar și din punctul ăsta de vedere emoțional. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii și dragile mele din Scorpion în săptămâna 16-22 februarie? Cu ce vine această săptămână pentru voi, dragilor? Mai încercăm o dată să vedem. Va exista un mic blocaj. Dar haideți să vedem despre ce e vorba. Nu este ceva peste care să nu puteți trece. Da. Și să vedem unde este blocajul ăsta. Dragii mei dragi, pe câtă energie și emoție și dorință există, aș spune că sunt anumite piedici care se interpun. Aceste piedici pot fi de natură spirituală, religioasă sau de gândire proprie. Posibil anumite principii peste care voi să nu vreți să treceți sau să nu puteți să treceți. Acum, nu știu dacă zodiile, o să vi le spun pe toate, am Taur, Fecioară și zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cu predilecțiile, zodiile de aer, mie mi-apar pe partea defavorabilă. Dar în situația actuală se pare că încercați să faceți ceea ce este corect, încercați să vă urmați și cu predilecție cei care aveți poate un ascendent în Taur, încercați să faceți ceea ce este corect atunci când poate vă luptați cu o anumită situație, cu o anumită problemă și în același timp poate unii dintre voi, nu toată lumea, să simțiți o mare voință, o mare determinare de a arăta, cum să spun, de a arăta acele valori înalte, de a arăta principiile voastre, care posibil să fie destul de tradiționale. Alții, unii puteți găsi o soluție prin propriile voastre puteri sau cu ajutorul unui mentor, că e profesor, că e un șef mai mare, este cineva care are o anumită, cum să spun eu, capacitate de a educa, o capacitate de a învăța pe ceilalți. Dacă voi, de exemplu, aveți un ascendent în Taur, se pare că sunteți în această ipostază de a da sfaturi cumva bune celorlalți. Doar că eu văzând întreaga lectură și cărțile aferente și pe pozițiile aferente, există totuși, știi cum e atunci când dai sfaturi bune,
pe care de multe ori nu ținem cont de ele. E proverbul ăla, sau zicala mai bine zis, să faci ce spune popa și nu ce face popa. Cumva se întâmplă ca unii dintre voi să nu vă ascultați propriile voastre sfaturi, pe care le faceți într-un mod, să zicem, corect, chiar să ajutați. Dar parcă nu le puteți apleca și la voi. Aș mai spune că unii dintre voi, nu știu, pe plan profesional, poate v-ați întâlnit cu vreun fost profesor, cu vreun mentor, cu cineva care, într-adevăr, să te ajute într-o anumită situație, într-o anumită problemă, să rezolvi ceva. Aș spune că această săptămână începeți cu o atitudine de colaborare, de organizare, sunteți destul de bine cu picioarele pe pământ, adică nu trăiți așa cu capul printre nori. Unii dintre voi chiar aș putea să zic că vă puteți asuma niște anumite riscuri pentru niște bani, pentru o situație financiară. Dar tot așa, în ideea de a face totul corect, totul legal, ca să zic așa. Alții sunteți în proces poate de adopție, iar dat fiind că avem și aceste două energii care sunt foarte puternic aspectate, ori o adopție, ori, cum am mai spus, ceva legat de un copilaș. Ce este nefavorabil pentru voi, și aici trebuie să adaptați fiecare după situație, dacă vorbim de energii de aer posibil, Gemeni, Balanță sau Vărsător, vorbim de acele energii care se lansează în forță, care parcă, cum să spun eu, dă dovadă de o lipsă de responsabilitate. Și atunci lucrul ăsta sau sar ușor la ceartă. Sunt destul de impulsiv și poate cineva foarte încăpățânat care, indiferent câte argumente i-ai aduce, indiferent cât de mult i-ai explica, e ca și cum nu ai cu cine. Mai întâi acționează și abia pe urmă gândește, dom'le, dar de ce am acționat? Acum, mare grijă pentru cei care voi aveți, poate, în harta voastră astrală, zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. De ce? Tindeți în această săptămână, și nu va fi tocmai benefic pentru voi, să vă aruncați așa, în forță. Poate să vă pierdeți un pic echilibru, să faceți lucrurile fără să le gândiți foarte tare. Sau fără să vă faceți, mai bine zis, un plan. Cred că aici este de fapt cheia. În momentul în care te arunci fără să te planifici, fără să vezi exact care sunt resursele și cum le poți dezvolta, de exemplu, asta poate să joace un pic în defavoarea voastră. Așa că se cere oarecum un pic de pondere și plan. Nu facem haotic. Nu acționăm haotic. Paradoxal. Păi ce putea să fie favorabil dacă aici a fi iute fără să gândești nu e bine, atunci trebuie să avem pusnicul. Ce înseamnă asta? O analiză. O analiză în profunzime. Să nu vă mai lăsați purtați sau nu neapărat purtați, să știți cum să delimitați emoțiile, sentimentele de ceea ce este rațional, ceea ce este logic. Probabil că săptămâna viitoare este o săptămână în care voi veți da un pic, veți delimita foarte bine lucrurile. Nu vă veți lăsa influențați de ce vă spune inimioara. Veți fi foarte pragmatici în ceea ce faceți și nu este un lucru rău, pentru că, după cât se vede, este într-adevăr în favoarea voastră să fie așa, să existe această energie de analiză, să
Nu vă mișcați foarte repede, să luați lucrurile pendelete, în așa fel încât tot ceea ce faceți să fie mult mai clar, mult mai precis, chiar dacă asta vă va face să fiți percepuți ca niște singuratici. Dar voi lucrați foarte bine atunci când sunteți singuri, pentru că există o conexiune foarte bună în acele momente între ce spune mintea, ce spune instinctul, de ce nu. Iar aici neimplicarea la nivel emoțional chiar vă poate ajuta, pentru că veți putea face lucrurile mult la rece, ca să spun așa. Și nu vă grăbiți, luați așa, orice proiect ați avea, el avansează, important este să avanseze. De fapt, asta este progresul, indiferent ce faci, că faci un mic pas înainte, este un avans, este un progres. Și asta se pare că lucrul ăsta este în favoarea voastră în această săptămână. Ce puteți voi controla? Există o durere internă cu acest 5 de cupe. Există ceva care încă doare, că e decepție, că e o pierdere poate umană, că este poate, nu știu, un soi de pesimism din cauza unei situații petrecute în trecutul tău și care cumva parcă încă nu sunteți pregătiți să-l lăsați în urmă. Că, nu știu, ați trecut prin pierderea cuiva drag, sau poate că ați trecut printr-un sentiment de vinovăție și încă nu puteți vedea lucrurile pozitive care sunt pe cale să vină în viața voastră. Poate că este un moment tare bun, este ceva ce voi puteți controla, nu știu, să vă iertați pe voi, să iertați pe alții, să ieșiți din acest blocaj și să vedeți că aveți pentru ce să luptați. Și că poate că acea perioadă de durere internă cumva a ajuns la finalul său și voi trebuie să mergeți înainte. Să fiți voi, încet, încet, pas cu pas. Ce nu puteți controla, din păcate, un 8 de spade. Și aici, dragii mei, aș spune că este un lucru mai degrabă legat de o relație. Fie ea de muncă, fie, nu știu, o relație, o situație care vreți, nu vreți, pentru a vă debloca, va trebui să o reevaluați. Mulți dintre voi vă veți da seama, după această introspecție profundă, vă veți da seama că poate e mai bine singur decât poate într-o relație nesănătoasă. Alții poate veți realiza că dacă ceva este încă ca o rană deschisă, nu puteți cere unei alte persoane să o vindece. Vindecarea trebuie să înceapă de la voi. Voi trebuie să fiți cei care începeți acest proces de vindecare. E adevărat că îmi apare pe poziția ce nu puteți voi controla. Posibil să vi se arată niște lucruri pe care veți încerca să le ignorați, dar cât veți încerca să le ignorați, din păcate ele vor bate mereu acolo la ușă. Așa, pe general, energia voastră, să știți, și aspectele pe care eu le văd în această lectură sunt foarte mult legate, în primul și în primul rând, de partea voastră spirituală, de ideea că eu spune că săptămâna asta este o săptămână de redescoperire a originalului, autenticului Scorpion. Și să știți că nu mă miră, pentru că, așa cum am mai spus-o și la celelalte zodii,
avem pe 17 acea eclipsă de soare care vine cu resetare karmică. Și, desigur, pentru fiecare zodie, această resetare karmică acționează pe un anumit punct din viața fiecărui zodii. La voi se pare că este găsirea acestui echilibru între ceea ce tu simți, e ca și cum eclipsele în general nu ne arată neapărat acțiunea în sine, arată pregătirea terenului pentru ce va urma să vină și în general indică schimbări de direcție. În cazul vostru este vorba de nu neapărat de o schimbare de direcție, ci de o înțelegere mult mai bună a cum sunteți voi sau cum poate ar trebui să fiți sau cum trebuie să vă redescoperiți posibilitățile, abilitățile voastre. Cel puțin din câte văd eu în această lectură, și că cel mai bine lucrurile gândite în liniște, lucrurile, analiza unui scorpion în singurătate este cea mai profundă analiză, în care își redescoperă și vede mult mai clar situațiile și cum ar trebui să le abordeze. Haideți să vedem acum și mesajul îngerilor pentru voi și îl avem pe Vehuel. Vai, ce frumos! Ce frumos! Aș spune că cumva redescoperi sensul de a fi, că era un sinonim frumos, pentru umilință, pentru care are deja două conotații. Aș spune, ai simțul umilinței, așa că nu fi prea mândru, pentru că numai așa poți găsi pacea împotriva problemelor, să zicem. Hai să-l dezvoltăm un picuț. Asta înseamnă că tocmai pentru că ai acest simț al smereniei, ar trebui să-ți recunoști limitele. Adică să nu vă lăsați purtați de mândrie, ci cumva să priviți cu calm, cu înțelegere, fiecare situație cu care posibil vă confruntați sau vă veți confrunta în această săptămână, pentru că numai în acest fel puteți să vă găsiți adevărata pace chiar și în fața problemelor sau piedicilor care pot veni în viața voastră. E ca și cum ai zice de fapt, adu-ți aminte, exact cum v-am mai spus, adu-ți aminte cine sunteți. Iar lucrul ăsta, adică să nu cedați din cauza mândriei, din cauza de a nu fi percepuți ca oameni slabi. Și trebuie să vă spun că e ceva de genul, dacă dați dovadă, să zicem, de anumite lucruri pe care alții le percep într-un mod greșit. Faptul, de exemplu, că nu răspunzi la cineva care te jignește. Nu, asta nu înseamnă că voi sunteți slabi. Asta înseamnă că voi cântăriți foarte bine cine e persoana din fața voastră și dacă merită efortul sau consumul de energie ca voi să continuați ofensa făcută de celălalt. Și asta zic eu că înseamnă inteligență. Și până la urmă nu trebuie să dovediți nimic nimănui, vouă trebuie să vă dovediți că sunteți autentici. Bun, dragilor,
Cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper ca această lectură să vă fie adusă așa un pic de claritate, un pic de ghidare, poate o nouă viziune asupra vieții voastre. Trebuie să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care ați rămas, ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.